Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Bianca Oancea și vă invit să urmăriți știrile Clar TV Mușcel. Iată care sunt principalele titluri ale ediției de astăzi. A traversat prin loc nepermis și a fost rănită de un autoturism. Adriana Cicu a fost reales viceprimar al comunei Lerești. FC Argeș va întâlni pe teren propriu campioana CFR Cluj. O femeie de 50 de ani a fost acroșată de un autoturism în cartierul Grui din municipiul Câmpul Lung în timp ce traversa neregulamentar strada. Cauza probabilă a accidentului a fost lipsa vizibilității șoferului, provocată de mașinile parcate pe marginea drumului. Victima a suferit un traumatism craniocerebral și a fost transportată la spital. Un accident rutier a avut loc joi seara pe strada Gruiului în cartierul Grui din municipiul Câmpul Lung. Conducătorul auto în vârstă de aproximativ 70 de ani al unei mașini marca Logan a virat pe strada Gruiului, timp în care o femeie în vârstă de aproximativ 50 de ani traversa strada. Din cauza mașinilor parcate pe marginea drumului, șoferul autoturismului nu a văzut victima și a lovit-o. La fața locului au intervenit mai multe echipaje ale poliției rutiere și un echipaj SMURD. Victima a fost preluată de paramedicii de pe ambulanța SMURD și transportată la spital pentru a-i se acorda îngrijiri medicale. Aceasta a acuzat dureri la cap și a suferit un traumatism craniocerebral. Conducătorul auto a fost testat cu aparatul etilotest, rezultatul fiind unul negativ. Deci acum se plasă continuu, fără întrerupere, cum se simte rezultate, da? Continuu și fără întrerupere. Unde se ține? De față. Și țineți masca la mine. E mai... Mai. Stop. E bine. Nu o consumă în băutură. Nu consumă el deloc. Da. Nu consumă. E foarte rapid. A alunecat, s-a lovit, dar are dovadă pentru asta. Cu partea față. Poftiți? Cu partea față, nu doar asta. Vedeți că e numărul strâng. Aici, undeva, că n-avea cum... Acolo. A s-a pus stânga acolo, la încăsește, nu? Da, de acolo și a sărit în față, el așa mers, dar i-a sărit în față. La locul accidentului au fost făcute măsurătorile ce se impun în astfel de situații. Cercetările continuă în vederea stabilirii cu exactitate a cauzelor producerii accidentului. Un proiectil a fost descoperit într-o casă părăsită din cartierul Grui. Acesta a fost zărit de către o femeie care își ducea oile la păscut. Locuința femeii se afla chiar lângă casa părăsită și oricând putea să se întâmple o nenorocire. Vineri, o femeie care locuiește pe strada poligonului din municipiul Câmpul Lung a făcut o descoperire care a lăsat-o cu gura căscată. În timp ce ducea oile să pască într-o grădină de lângă locuința sa, a zărit un obiect printre dărâmăturile unei case vechi care i-a atras atenția. Apropiindu-se de acesta, a realizat că are în fața ochilor un proiectil de dimensiuni destul de mari. Imediat a sunat la numărul de urgență 112 și a anunțat autoritățile. Ne-am deplasat la locul intervenției, unde s-a constatat că este vorba despre un proiectil calibru 76, explozibil, din al doilea război mondial. Urmează a se ridica, efectua cercetări de către poliție, urmând a se distruge un poligon improvizat. La fața locului au fost prezenți și polițiștii de la Biroul Investigații Criminale din cadrul Poliției Municipale Câmpul Lung, care au întocmit dosar pentru cercetarea împrejurărilor în care a fost descoperit proiectilul. 5 containere modulare pentru triajul pacienților au fost instalate vineri la spitalele din Pitești. 4 dintre acestea se află la Spitalul Județean de Urgență și unul la Spitalul de Pediatrie. Acestea au instalație de încălzire și vor înlocui corturile existente.
Primele 5 containere modulare pentru triajul pacienților au fost instalate, 4 la Spitalul Județean de Urgență Pitești și 1 la Spitalul de Pediatrie Pitești. Containerele au instalație de încălzire și vor înlocui corturile de triaj. Acțiunea de vineri este rezultatul hotărârii luate la sfârșitul lunii octombrie de către Comitetul Județean pentru Situații de Urgență, fiind realizată cu sprijinul Administrației Naționale a Rezervelor de Stat și Probleme Speciale condusă de argeșanul Gheorghe Alexei. La instalarea containerelor au fost prezenți prefectul Emanuel Soare, președintele Administrației Naționale a Rezervelor de Stat și Probleme Speciale Gheorghe Alexei și președintele Autorității pentru Administrarea Activelor Statului Adrian Miuțescu. Am reușit astăzi să aducem primele 5 containere dintr-un prim lot de 10 containere prin care vom înlocui corturile de triaj aflate în fața spitalelor care lucrează cu pacienții COVID, dar și non-COVID, să le creăm condiții mai bune, să înlocuim corturile care nu mai sunt potrivite pe această perioadă de toamnă-iarnă cu containerele acestea care sunt încălzite, sunt mult mai bune, astfel încât să creștem calitatea serviciilor medicale oferite pacienților din județul Argeș. Ne bucurăm foarte mult că am reușit să convingem Guvernul României să acorde prioritate județului Argeș, așa cum am văzut lucrul acesta întâmplându-se în ultima perioadă, pentru că noi suntem într-o etapă a pandemiei, a gestionării pandemiei destul de dificilă. Medicii și spitalele, fiind în primul rând, au nevoie de sprijin suplimentar. Am făcut toate eforturile și vom face în continuare tot ceea ce ține de noi să aducem condiții mai bune pentru pacienți, să mărim capacitatea spitalelor din județul Argeș de a face față pandemiei și, bineînțeles, facem eforturi suplimentare să aducem personal medical suplimentar, astfel încât capacitatea Argeșului de a răspunde acestei pandemii prin intermediul spitalului să fie mult mai bună. Urmează în perioada următoare să mai aducem încă 5 containere pe care le vom duce la celelalte spitale care luptă cu COVID. Este primul județ în care intervenim din punct de vedere a asigurării securității medicale. A fost foarte importantă implicarea și nu numai la nivelul județului Argeș, ci în tot teritoriul național al Guvernului României pentru a înlocui în principiu aceste sisteme de corturi care pe perioada de căldură au fost eficiente. Acum a fost necesară intervenția rezervelor de stat pe această zonă, noi implicându-ne până la această dată pe zona socială, acolo unde au apărut probleme de dezastre, Azuga și Alba, unde au fost probleme legate de inundații. Acum se pare că este necesară intervenția noastră și Guvernul României a depus eforturi substanțiale pentru a putea asigura triajul, înlocuirea corturilor în vederea asigurării securității medicale în Argeș. Dacă va mai fi necesar, vom putea să acționăm în limitele legii atunci când va fi necesar și nevoie. Containerele sunt de mare ajutor în această perioadă când temperaturile scăzute fac imposibil triajul persoanelor în corturile amenajate pentru a primi pacienți. În următoarea etapă vor fi instalate încă 5 containere la spitalele din Câmpul Lung, Valea Iașului și Leordeni. Inspectoratul Județean pentru Situații de Urgență, Capitan Puică Nicolae, al județului Argeș, va asigura dezinfecția și amenajarea corespunzătoare a acestora. Administrația locală a Comunei Lerești este de astăzi informație completă. La Căminul Cultural din localitate, în cadrul ședinței extraordinare de Consiliu, a fost ales viceprimarul în persoana consilierului Adrian Acicu. Pentru consiliere, activitatea avută timp de 4 ani de viceprimarul comunei reprezintă garanția continuității a lucrurilor bine făcute. În cadrul ședinței extraordinare desfășurată în Căminul Cultural din localitatea Lerești, consilierii și-au ales viceprimarul. Cu 11 voturi pentru și 2 abțineri, consilierul Adrian Acicu a fost reales viceprimar pentru încă un mandat. Avem formula completă în executivul primăriei, primar, viceprimar, exact echipa care a condus primăria și în ultimii 4 ani. Vă mulțumesc pentru votul acordat în numele meu, ca și colaborator al viceprimarului, tuturor. Vă mulțumesc încă o dată pentru faptul că
O să facem echipă și în acest mandat. Sunt convins că vom face echipă bună și vom duce la îndeplinire toate proiectele bune pentru localitatea noastră, pentru Lerești. Experiența este garanția că viceprimarul reales va continua activitatea bună pe care a desfășurat-o până în prezent. Vizibil emoționată, viceprimarul reales a punctat faptul că este un om al faptelor și al promisiunilor duse până la capăt. Vă mulțumesc tuturor pentru încrederea acordată prin votul dumneavoastră. În primul rând mă adresez cetățenilor. Este o onoare pentru mine să reprezint localitatea ca viceprimar pentru un al doilea mandat, dar în același timp o mare responsabilitate pentru lereșteni și pentru localitate. Apoi, mulțumesc colegilor din formațiunea politică din care fac parte, formațiune de care sunt mândră pentru susținere și propunere și, în ultimul rând, colegilor consilieri pentru încrederea acordată prin votul lor. Voi rămâne consecventă, obiectiv primordial, va fi acela de a fi alături de oameni și împreună cu ei, așa cum am făcut și în mandatul anterior. Voi rămâne aceeași persoană a tuturor lereștenilor, indiferent de etnie, religie sau apartenență politică. Și dacă acum 4 ani de zile porneam la drum cu anumite rețineri și temeri privind responsabilitățile viceprimarului prin fișa postului, acum pot spune că nu mai am astfel de temeri. A fost greu, a fost ușor. Am reușit să fiu la înălțimea așteptărilor cetățenilor, numai dumnealor o pot spune. Știu însă că nu există satisfacție mai mare a unui ales local, indiferent de funcția pe care o îndeplinește, decât aceea de a întâlni oameni și cu bucurie în suflet, bucuria privindu-te în ochi, să-ți spună mulțumesc sau felicitări pentru lucrurile bine făcute. Am avut în acești 4 ani de zile, în mandatul anterior, un coleg responsabil, un om devotat localității și destoinic, un om care m-a ajutat în administrație și, mai mult decât atât, a fost sprijin și susținător în toate proiectele pe care am vrut să le întreprind singură. Mulțumesc, domnule Marian Toader, domnule primar Toader, mulțumesc colegilor consilieri din mandatul anterior, care m-au ajutat să facem lucruri bune pentru lereșteni, împreună, în echipă, cu spirit de echipă. Nu-mi place să vorbesc prea mult, o să mă opresc, eu sunt un om al lucrurilor, nu al faptelor, sunt un om care pun suflet în ceea ce fac și pun suflet pentru cetățenii mei. Avem lucruri de realizat și împreună vom reuși. Așa să ne ajute Dumnezeu! Cu această ocazie au fost constituite comisiile de specialitate ale Consiliului Local. S-a ales președintele de ședință pe următoarele 3 luni în prezența decanului de vârstă Ion Gancea și s-a aprobat regulamentul de funcționare al Consiliului Local. Sfinții Arhanghel, Mihail și Gavril sunt sărbătoriți în fiecare an pe 8 noiembrie de către credincioșii ortodoxi. Sfinții Mihail și Gavril sunt considerați conducătorii cetelor de îngeri și călăuzele sufletelor spre rai. Mihai, Mihaela, Gabriel, Gabriela sunt cele mai populare nume care se sărbătoresc de Sfinții Arhanghel, Mihail și Gavril, însă există și nume derivate. Soborul Sfinților Arhanghel, Mihail și Gavril este prăznuit pe 8 noiembrie. Sfinții Mihail și Gavril sunt cei care duc la îndeplinire porunca milei și a dreptății lui Dumnezeu. Sfântul Arhanghel Mihail este reprezentat în iconografie în haine de ostaș, având în mână o sabie de foc. Este rânduit de Dumnezeu ca dreptatea sa să biruiască în istoria mântuirii. Sfântul Arhanghel Gavril este purtătorul veștii milei dumnezeiești față de oameni. El a vestit că Fiul lui Dumnezeu se va întrupa din Fecioara Maria pentru mântuirea neamului omenesc. În icoane apare în veșminte sacerdotale, purtând în mână ori un crin, semnul veștii celei buni, ori o sferă cu însemnele lui Hristos, arătând că el este mesagerul mântuirii umanității. Iubiți credincioși, duminică 8 noiembrie sărbătorim pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril, precum și soborul tuturor cinstitelor cereștilor netrupești puteri, după cum bine cunoașteți din anii care au trecut. Vis-a-vis de cinstitele cereștile netrupești puteri, pot să vă spun că Domnul Dumnezeu, în planul creației sale,
a rânduit 9 cete îngerești, 9 cete duhuri slujitoare care să-L slăvească și să-L slujească neîncetat ziua și noaptea. După cum spune și Sfântul Proroc și Psalmist David în Psalmul 103:5, Cel ce faci pe îngerii tăi duhuri și pe slugile tale pară de foc. După cum precizează Marele Apostol Pavel al neamurilor, cetele cerești sunt în număr de 9, câte 3 triade. Prima ceată îngerească, formată din 3 cete slujitoare, cele mai apropiate de noi sunt îngerii care ne păzesc pe noi, care ne ajută în toată viața noastră, ne povățuiesc dânsii, apoi urmează arhanghelii, arhanghel însemnând mai marele peste o ceată de îngeri, apoi urmează ceata începătoriilor, care are misiunea de a păzi popoarele, de a binecuvânta și de a-i conduce, de a-i îndruma pe conducătorii popoarelor. Urmează apoi o altă triadă cu putere mai mare decât prima, cea care are putere peste stăpânirile diavolilor. Aceasta este compusă din puteri, domnii și stăpânii. Deci, după cum am precizat, aceste cete conduc planetele, conduc întreg universul, dar au și stăpânire peste cetele diavolilor. Adică nu îi lasă să facă exact ceea ce voiesc diavolii, ci ceea ce poruncește Domnul Dumnezeu. Cetele celor 7 duhuri slujitoare care stau înaintea tronului lui Dumnezeu. Și avem aici pe Sfântul Arhanghel Mihail, Sfântul Arhanghel Gavril, Sfântul Arhanghel Rafael, Sfântul Arhanghel Uriel, Sfântul Arhanghel Egudiel, Salatiel și Varahil. Sunt 7 duhuri slujitoare care necontenit stau înaintea tronului Dumnezeu și aduc la îndeplinire, vis-a-vis de cetele de mai jos, planul lui Dumnezeu. Poruncile lui Dumnezeu le duc oamenilor și tuturor celorlalte cinstite cerești din netrupești puteri. Vis-a-vis de sărbătoarea aceasta, pot să vă spun că avem în țara noastră foarte multe mănăstiri, biserici, schituri, care au hramul Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril și al tuturor cinstitelor cereștilor netrupești puteri. Duminică avem și o altă pericopă evanghelică acolo, rânduită de către Sfânta noastră biserică. Este vorba de învierea fiicei lui Iair. Este vorba despre o minune pe care Mântuitorul Iisus Hristos o face asupra omului. Știm că în activitatea sa pământească Mântuitorul Iisus Hristos a săvârșit 3 categorii de minuni. În primul rând, minunea asupra sa ca persoană divino-umană. Adică câteva exemple, în primul rând învierea sa din morți, apoi schimbarea la față. Apoi sunt a doua categorie de minuni, asupra naturii înconjurătoare, după cum bine știm, potolește furtuna pe mare, oprește vântul, usucă smochinul și altele sunt. Și a treia categorie de minuni, cea pe care a rânduit biserica în duminica care urmează, pe 8 noiembrie, minunea asupra omului. Știm că Mântuitorul Iisus Hristos a vindecat bolnavi, a scos diavolii din oameni și a înviat din morți. Iată că duminica aceasta avem o minune asupra omului, când Mântuitorul Iisus Hristos merge și înviază din morți pe fiica lui Iair. Să rugăm pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril să ne ajute în activitatea pe care o avem noi aici pe pământ. Mai ales în această vreme de epidemie, de pandemie, când este foarte multă nevoie de ajutor de sus. Însă, iubiți credincioși, trebuie să știți că Domnul Dumnezeu nu se lasă rugat niciodată. Dânsul vine din propria sa inițiativă. Noi îl rugăm, noi îl slăvim, ca și cetele cele de sus, urmând exemplul dânșilor. Și noi, prin tot ceea ce facem în biserica noastră, prin trăirea noastră, trebuie să imităm cetele cerești cele de sus.
să imităm cu trăirea noastră, după cum vedeți, le spunem sfinți, sfinți îngeri, sfinți arhangeli, deci sfinți, să avem și noi trăirea lor sfântă. Și atunci, cu ajutorul dânșilor, dar mai ales al Preacuratei Maicii Domnului, al tuturor sfinților pe care îi avem noi și cinstim în Biserica noastră ortodoxă, putem să mergem cu toții în Rai. Amin. Sfinții Arhangheli Mihail și Gavril, pe care Biserica Ortodoxă îi prăznuiește pe 8 noiembrie, sunt și patronii spirituali ai Jandarmeriei Române. Motivul pentru care Jandarmeria Română i-a ales pe sfinți să îi ocrotească este faptul că cei doi conducători ai oștilor cerești sunt simboluri ale luptei împotriva răului. În toate bisericile ortodoxe se oficiază Sfânta Liturghie și acatistul Sfinților Arhangheli Mihail și Gavril. În Câmpul Lung, Biserica de Lemn din cartierul Vișoi are Hramul Sfinților Arhangheli, la fel și Biserica Domnească. Fotbaliștii de la FC Argeș se pregătesc pentru cel mai important meci din acest tur de campionat. Piteștenii vor primi duminică de la ora 18 vizita campioanei antitră CFR Cluj. Confruntarea dintre argeșeni și ardeleni contează pentru runda cu numărul 10 din Liga 1. FC Argeș abordează această partidă după o serie de rezultate foarte bune. Cu antrenorul Ionuț Codruț Moșteanu la timonă, gruparea din Trivale a reușit să adune 7 puncte din meciurile cu Astra Giurgiu, Viitorul Constanța și FC Voluntari, reușind să părăsească ultimele două locuri ale clasamentului. De partea cealaltă, CFR Cluj vine la Pitești cu orgoliul rănit după ce în runda precedentă a cedat cu 1-2 în disputa de pe propriul teren cu Gazmetan Mediaș. Atunci, ardelenii au acuzat mari greșeli de arbitraj și chiar au amenințat că nu se vor prezenta la Pitești. Între timp, oficialii clujeni s-au răzgândit și au anunțat că nu se pune problema să nu facă deplasarea. Scopul acestor amenințări a fost de a pune o presiune suplimentară pe cavalerii fluierului, iar oficialii albi-violeți au încercat să-i facă pe jucători să rămână concentrați 100% și să nu cadă în capcana feroviarilor. Piteștenii au moralul bun înaintea acestei confruntări, iar antrenorul Ionuț Moșteanu își dorește un nou rezultat pozitiv. Deja devine o rutină, ceea ce privește procesul de antrenament și pregătirea meciurilor. N-am făcut nimic special. Ne așteptăm să facem un joc bun în compania campioanei actuale a României și sperăm ca la finalul jocului să ne bucurăm împreună pentru cele 3 puncte. Pentru noi obiectivul sunt cele 3 puncte. Ei își continuă activitatea lor, noi pe a noastră. Important este ora meciului și jocul pe care îl vom desfășura. Rezultatele au fost satisfăcătoare, pot să zic așa, chiar foarte ok, dar importante sunt punctele viitoare. Ce am făcut până acum deja este istorie. Noi acum ne concentrăm doar pe următorul joc, care v-am spus, obiectivul ăsta este să facem un joc bun și să câștigăm cele 3 puncte. Pentru noi acum este mai important de câștigăm punctele, dacă știu unde stăm la tabelă. Cum ți se pare echipa, lotul? Cum te-au primit colegii? M-am primit bine. Când a venit, mi-a ajutat mai mult și pe teren și afară de teren și mă simt bine până acum. Înaintea acestui duel, FC Argeș ocupă locul 14 cu 8 puncte adunate în 9 etape, în timp ce CFR Cluj se situează pe locul 3 cu 18 puncte, cu 3 mai puțin decât ocupanta locului 2, FCSB, și la 6 lungimi în spatele liderului Universitatea Craiova. CS Mioveni trece printr-o perioadă bună după ce a schimbat antrenorul și după victoria de la Rapid și remiza de la Farul speră la un nou rezultat pozitiv. Galbenverzii vor întâlni pe teren propriu echipa CSM Reșița, iar cuvântul de ordine este victoria. Sâmbătă de la 11, Galbenverzii primesc vizita echipei CSM Reșița, iar cuvântul de ordine în tabăra argeșeană este victoria. Elevii lui Alexandru Pelici au o serie de 3 meciuri accesibile cu adversari mai modești, Reșița, Ripensia și Csíkszereda, și au o șansă să intre în locurile de play-off dacă scot maximum din cele 3 partide. Galbenverzii se prezintă la acest joc cu un moral ridicat după ultimele rezultate, cu cele 4 puncte luate în ultimele 2 partide, acumulând 14 și se situează pe poziția a 10-a a clasamentului.
De partea cealaltă, CSM Reșița este pe locul 18 în clasament cu 8 puncte adunate în 8 partide. CSM Ioveni are un bilanț negativ în acest sezon pe propriul teren, jucând de 4 ori și nereușind să câștige niciodată, înregistrând 2 remize. CSM Reșița a jucat mai bine în deplasare decât acasă până acum, pe terenurile din deplasare adversarii Mioveniului câștigând de 2 ori la Aerostar Bacău și Gloria Buzău, remizând odată și pierzând un meci. Reșițenii nu sunt un adversar necunoscut pentru antrenorul Mioveniului, Alexandru Pelici, acesta pregătind formația bănățeană la începutul acestui sezon. Pentru ziua de mâine, meteorologii anunță vreme predominant frumoasă în județul Argeș. Temperaturile se mențin la același nivel de 14 grade. În nordul județului, la Nucșoara și la Corbi, avem temperaturi de până la 10-11 grade Celsius. La Mușete și la Domnești avem 12 grade, iar la Câmpulung se vor înregistra temperaturi de până la 11 grade Celsius. Și în sudul județului avem vreme frumoasă cu temperaturi de 13-14 grade Celsius. 14 grade se vor înregistra și la Pitești. De asemenea, în județul Dâmbovița, vremea frumoasă se menține, la fel și temperaturile. În nord, aceste temperaturi se vor încadra între 11 grade la Râul Alb și 13 grade la Voinești, iar în sud avem maxime de până la 14 grade Celsius. Aceste 14 grade se vor înregistra și la Târgoviște. La noapte vor mai apărea câțiva nori pe cer la Câmpulung, iar temperaturile se vor încadra între 2-3 grade Celsius. Mâine, după cum spuneam, vreme frumoasă la Câmpulung cu temperaturi de până la 11 grade. Duminică va fi și mai cald, temperaturile ating valori de până la 15 grade. Luni, de asemenea, ne bucurăm de prezența soarelui și de temperaturi de până la 14 grade Celsius. Atât pentru astăzi, vă aștept și săptămâna viitoare cu alte informații despre vreme. Doamnelor și domnilor, știrile se opresc aici. În continuare, în cadrul emisiunii Obiectiv Mușcelean, puteți urmări partea a doua a emisiunii Meșterul Popular cu Mâini de Aur. Să aveți vizionare plăcută! Celor care duminică își serbează ziua onomastică, le spunem la mulți ani să fie sănătoși și voioși. La revedere! Un weekend minunat să aveți!